Bună seara de la Paris! E mereu o bucurie să mă adresez, fie și virtual, tinerei generații, chiar dacă, evident, prefer dialogurile față în față, dar poate va veni și acea zi. Mulțumesc pentru invitația de a vă împărtăși câteva reflexii ce își trag seva din cei aproape 35 de ani petrecuți în slujba țării ca și diplomat de carieră. Parcursul meu în diplomația multilaterală ca ambasador al României la ONU sau în prezent la UNESCO, sau poziția pe care am deținut-o până recent, cea de prim român președinte al Conferinței Generale a UNESCO, forul său suprem de decizie, mi-a oferit o experiență profesională și umană deosebit de intensă și de fascinantă. Am învățat că, dincolo de titluri și proceduri, diplomația este despre oameni și despre capacitatea lor de a coopera într-o lume profund diversă și mereu în mișcare. În aceste foruri multilaterale, fiecare decizie se construiește prin dialog, prin înțelegerea perspectivelor diferite și prin efortul constant de a găsi puncte comune, consensul fiind mereu cuvântul cheie. Reprezentarea României înseamnă pentru mine responsabilitatea de a aduce și promova în arena internațională valorile, cultura și prioritățile țării mele într-un mod credibil, demn și respectabil. Această experiență m-a ajutat să înțeleg mai bine complexitatea provocărilor globale, dar și rolul pe care o țară ca România îl poate juca atunci când își afirmă vocea cu profesionalism, cu consecvență, cu deschidere. Am descoperit cât de important este să fii temeinic pregătit, dar și să rămâi atent la dimensiunea umană a relațiilor internaționale, acolo unde încrederea se construiește pas cu pas. Într-o organizație globală precum UNESCO, cultura joacă un rol fundamental. Ea este limbajul comun care face posibil dialogul între națiuni, chiar și atunci când diferențele politice sau economice sunt semnificative. Cultura nu este un element secundar, ci un instrument esențial pentru promovarea păcii, a înțelegerii reciproce și a dezvoltării durabile, punând în valoare diversitatea ca resursă și nu ca obstacol. Atunci când reprezinți România pe scena lumii, cea mai mare provocare este să faci vizibilă și credibilă vocea țării tale într-un context global super complex și competitiv. Aceasta presupune nu doar afirmarea identității și intereselor naționale, ci și capacitatea de a contribui responsabil la obiectivele comune, prin profesionalism, consecvență și, din nou, dialog. Este esențial ca voi, tinerii, să înțelegeți rolul culturii, pentru că ea vă oferă repere solide într-o lume aflată în perpetuă schimbare. Cultura dezvoltă spiritul critic, empatia, deschiderea către celălalt, formând cetățeni capabili să comunice și să coopereze și să construiască punți între oameni și comunități sau chiar națiuni. Dacă ar fi să dau, un singur sfat unui tânăr care visează să lucreze în organizații internaționale, aceasta ar fi să își cultive permanent curiozitatea intelectuală și integritatea. Cunoștințele vaste sunt esențiale, însă la fel de importantă este capacitatea de a învăța continuu, de a fi receptiv și de a respecta diferențele. Organizațiile internaționale au nevoie de profesioniști pur sânge, dar au o nevoie mai ales de oameni care știu cine sunt, ce valori îi definesc și care pot lucra cu responsabilitate într-un mediu multicultural. Și credeți-mă, multiculturalismul nu este doar un termen plin de lumini, ci și de umbre. Aș putea spune că o carieră internațională nu este doar un parcurs profesional, ci e o formă de angajament față de lume. Iar tinerii care aleg acest drum au șansa reală de a contribui prin muncă și convingeri la construirea, la generarea unui sat global mai cooperant, mai durabil și mai echitabil. Dragii mei, tinerețea nu este doar o etapă a vieții, ci un spațiu al posibilului, al curajului, al marilor începuturi.
Este momentul în care întrebările sunt la fel de importante ca răspunsurile și în care fiecare alegere poate deveni propriul drum. Aveți privilegiul de a trăi într-o lume deschisă, dar aveți și responsabilitatea de a o face mai bună. Nu vă temeți să gândiți liber. Cultura, educația, valorile sunt reperele care vă vor ajuta să rămâneți ancorați într-o lume aflată într-o perpetuă metamorfoză. Curajul de a fi voi înșivă, respectul față de ceilalți și dorința de a înțelege lumea sunt adevăratele voastre forțe. Viitorul nu se așteaptă, el se construiește. Iar voi sunteți cei care îi dați sens. Prin ceea ce alegeți să deveniți și prin felul în care alegeți să contribuiți. V-aș împărtăși aici și regulile ce mi-au călăuzit viața. Și v-aș spune așa: eliberați-vă inima de povara urii. Eliberați-vă mintea de greutatea grijilor. Dăruiți cât mai mult. Trăiți cât mai simplu. Așteptați-vă la mai puțin, dar luptați-vă pentru mai mult. Bucurați-vă de fiecare clipă. Și purtați mereu în minte vorbele înțeleptului scriitor Octavian Paler, care spunea: tinerețea nu se măsoară în ani, ci în îndrăzneala de a visa. Vă doresc zbor înalt, dar lin în viață.